Salutare tuturor și bine v-am găsit cu un nou video. Astăzi o să ne ocupăm de grafica acestui site și o să începem cu un element foarte simplu și anume un background. O să facem un proiect, o imagine nouă de 620, adică înălțime de 600 și lățime de 20. Înălțimea puteți să o faceți cât de mare în funcție de ce conținut e pe site. Dacă aveți doar un post, o bucată de conținut, puneți să fie 4-500. Dacă aveți mai mult, 600 e foarte bine. Apăsăm OK și o să facem un gradient. Pentru gradient, clic aici și clic dreapta, gradient tool, selectați culoarea. Pentru mine acest verde este OK. Clic sus de tot și apăsați shift. Duceți până în jos și nu mai apăsați pe dați drumul la click. Acum avem o imagine foarte interesantă care nu ne spune nimic momentan nou. De fapt, cred că nici n-ar fi potrivită pentru site, însă o să ne folosim de CSS și va fi perfect. Acum putem să o redimensionăm puțin. Mergem la image, canvas size. Să zicem că vrem să... De fapt, cred că am greșit. Va trebui să facem un fișier nou. Vrem un pixel, nu un centimetri și vrem să fie 20x600. Ok, și ne facem încă o dată gradientul. Shift, fac. Bun. Acum mergem la image canvas size și în loc de 20 punem un pixel. Dăm OK, proceed. Control save. Salvăm imaginea ca background. Save, OK. Mergem în Dreamweaver, selectăm de aici Body, mergem la Background și selectăm imaginea noastră, mergem la Repeat și Repeat pe axa X. Dăm Apply și acum avem un background pe site. Deci cam acesta ar fi. Bun, asta a fost puțină grafică. Ce mai puteți face? Să selectați diferite culori pentru fiecare zonă. Eu o să încerc, nu știu dacă o să funcționeze, nu mi iese mereu. O să selectez header wrapper, header wrapper. Dăm OK și o să-i dăm background. Deci încă facem un gri deschis, apply, OK, hai să vedem cum arată. Vedeți, acum background-ul e gri. Putem să-i dăm și lui o culoare, însă cred că arată mai bine cu o culoare simplă. OK, hai să zicem posturile. Mergem la post wrapper. Avem nevoie de post wrapper. Mergem la background și culoarea să fie albă. Acum background-ul este alb. Mă rog, de aici este alb, dar și aici avem culoare alb. Mergem pe live și vedem cum arată. Bun, cam asta a fost cu grafica. Asta a fost mai mult așa un intro. Mai departe o să ne ocupăm de ceva grafică mai avansată, sper. Poate facem și un meniu de navigare în zona asta, să zicem că are mai multe pagini, site-ul. Facem aici o zonă de navigare și vedem ce mai facem cu site-ul, ca să fie seria cât mai completă. Eu vă mulțumesc pentru atenție și ne vedem în video-ul următor. La revedere!